Au fost câteva licitații de porumbei a domnului Willem de Bruin, iar media pe pui a fost de 80.000 de euro. Breaking news. Familia Aircamp a cumpărat cu 500.000 de euro pe renumitul Gallagher, 1AS KBDB Belgia. Am realizat mai târziu că nu eram pregătit pentru investițiile care le făceam și mergând afară am cumpărat pedigrie și nu porumbei la început. Am înțeles că la momentul ăsta și-a vândut toată crescătoria pe vreo 10 milioane și concurează doar pui. Am înțeles și eu la fel către domnul Caier, celebrul domn Caier, care este în Belgia, care are o crescătorie acolo și care, să spunem, de fapt, așa în lumea columbofilă, sunt doi celebri investitori, să spunem așa, la pipa. E domnul Caier și domnul Greitol. Da? Cam ei au dat cei mai mulți bani. Al treilea cred că ești tu. Al treilea ești tu. Să spunem pe Europa. Nu mă compar cu cei din China. Pe Europa, da. Pe Europa sunt clientul numărul 1 al Opipa. Multe salutări! Trecem acum la partea a doua a interviului cu Sorin Florea și la partea a doua a poveștii, Sparta 300, o poveste de succes în care vă prezentăm nu doar o super crescătorie, ci mai mult decât atât, un vis creat de Sorin și un vis care încet, încet cucerește România și Europa, așa mi se pare, și poate chiar lumea întreagă. În primul episod ați putut vedea cum a început această poveste, puțină istorie a lui Sorin și doi porumbei de excepție pe care el ne-a prezentat și dacă încă n-ați văzut filmulețul, vă invit să îl selectați din listă și să-l vizionați. Acum vom merge mai departe, Sorin, și aș vrea să continuăm în primul rând cu povestea, după care să privim iar la porumbei. Am rămas în primul episod la 2014, 2015, 2016, construcție, porumbei, experiența deja a pedigreilor, a hârtiilor și switch-ul cu domnul Cocoș și cu Robert spre porumbei și nu hârtii. Exact. Și am rămas acolo și aș vrea să ne spui acum cam ce familii de porumbei deții în această împărăție a porumbeilor din Turnari de lângă București. Întotdeauna am fost genul de, să spunem, de om căruia îi place să aibă, dacă e posibil, în crescătorie familii de porumbei celebre și de succes. Ca de altfel, cred că toți își doresc lucrul ăsta. În mod sigur. Această decizie a venit în urma unei fructuoase colaborări, da, pe care am avut-o și care o am în continuare cu echipa mea, Team Florea Sorin. În 2014-15 am cumpărat aici în Tunari, pe malul lacului, acest teren și am început construcția volierelor. După mai multe vizite făcute în Belgia, Olanda, la diferiți crescători, împreună cu Robert, cu Cocoș, am început aceasta, am luat decizie și cum să construim, cum să le facem, cum să le aranjăm. După care, atunci când au fost gata, am început să achiziționăm porumbei. Nu că n-am fi avut, dar am început să facem niște achiziții mai de răsunet. Și mi-aduc aminte că la vremea aceea am cumpărat o porumbiță extraordinară, care era soră bună cu celebra Dolce Vita, al renumitului Peter Venstra. Dolce Vita se vânduse în perioada aceea cu 250.000 de euro, era cea mai scumpă porumbiță vândută vreodată de către Pipa și în acea licitație am avut așa o luptă cu celebrul investitor chinez Greitol și am reușit să iau acea porumbiță. Mi se pare, dacă nu greșesc, că am dat vreo 22 sau 23.000 de euro pe ea, nu mai sunt sigur. Și a fost la vremea aceea cel mai scump porumbel achiziționat oficial vreodată în România. Și de acolo a început așa, să spunem așa, ca un virus, să caut să aduc porumbei buni, foarte buni. Și
Acolo am început așa să fac achiziții din ce în ce mai spectaculoase și mai interesante. Au urmat câțiva ani de achiziții și de nebunie, după care am făcut așa să spunem, un pic de pauză, am început să jucăm pe columbodrame afară, am început să și câștigăm pe columbodrame afară și finale, și semifinale, și hotspot-uri, și mașini, și de toate, cum mai toată lumea care joacă și participă și are porumbei, la un moment dat încep să apară și rezultatele. Ce găsim azi aici? Am avut o perioadă în care eu, să spunem, pentru că nu am ascultat la vremea respectivă, am început să aduc porumbei din toate categoriile. Nu m-am axat numai pe un gen de porumbel și am ajuns ca în Sparta să avem aici porumbei de viteză, de demifond, de fond, de maraton, dintre cei mai buni din lume, pentru că am dus și am luat din cei mai buni porumbei din lume. Acum, cum să spun, nu regret, dar mi-am dat seama că nu vreau să fiu un colecționar de porumbei, vreau să fiu un crescător de porumbei și acum cam toate achizițiile care le fac, mă consult cu Robert Mușat, mă consult cu George, nu mai au... Și am dat drumul la un proiect pe care acum, în clipa de față, la nivel național, avem câțiva crescători foarte buni în România. De altfel, erau campioni naționali înainte să batem palma cu ei și să începem acest proiect împreună și începând de, dacă nu greșesc, de anul trecut, cred, am oferit pui din crescătoria noastră să joace la Satul Mare, eu știu, în București, în diferite locuri și deja rezultatele au început să apară. Am văzut. Nu e un număr mare de pui care i-am dat. Pentru mine, fiecare, să spunem așa, crescător care e un satelit al nostru e foarte important, dar cel mai important pentru mine e George Mihalache, pentru că e de Ploiești, iar Ploiești are o comunitate de columbofili fantastică, din toate punctele de vedere și acolo îmi place cel mai mult să văd că facem treabă, dar evident mă bucur de toate rezultatele și din București și din țară și încercăm acum prin acest proiect să descoperim, să spunem așa, cât mai multe exemplare pe care le deținem aici și care se adaptează, pentru că avem sateliți și în Olanda, avem sateliți și în Belgia, avem sateliți și în România, avem și în Germania și încercăm să vedem care dintre familiile de porumbei pe care le avem merg foarte bine peste tot sau numai în anumite locuri sau numai... Și încercăm așa să facem o selecție din ce în ce mai bună, să fie pentru noi mai convingătoare. Pentru că hai să ne întoarcem puțin la porumbei. George îl văd nerăbdător și pe George și pe Robert. Păi îi văd nerăbdător pe amândoi să ne prezinte doi porumbei, cred, dintr-o altă familie. Da. Acești doi porumbei sunt niște porumbei care sunt originali Leideman. După părerea mea... Aici un catalog și... Da. După părerea mea, frații Leideman sunt un nume extraordinar de mare, sunt niște monștri sacri, nu cred că mai e nevoie de vreo prezentare. La fel ca oameni, pentru că îi cunosc personal, sunt niște oameni minunați, i-am vizitat, sunt niște oameni calzi, plăcuți și fantastici și în urma discuției care am avut-o acolo, am hotărât să achiziționez niște porumbei și de la dânsii, pentru că știam că au niște porumbei teribili, dar la fel mi-au plăcut și ca oameni în mod deosebit. Și am avut și norocul că am mers acolo prin, să spunem, doi prieteni buni ai mei. Unul de aici din România, pe care îl cheamă Preda Costin, și celălalt n-are nevoie de nicio prezentare, e vorba de renumitul Dominic Velghe, unul dintre cei mai teribili fotografi de porumbei din lume și un crescător la fel de renumit. Și, bineînțeles, și a prieteniei care o am foarte bună cu Pipa, cu familia Giselbrecht, a fost foarte ușor să merg acolo, să fiu primit cum se cuvine și să pot să-mi aleg porumbei pe care mi-am dorit. Pentru că eu mai am o problemă. Când vreau să cumpăr un porumbel, vreau să-mi aleg din mai mulți, că vreau să-mi iau ce-mi place mie. Nu că n-am încredere, că am încredere că mă duc la un om acasă, clar am încredere că nu mă
duc degeaba. Dar îmi place să-mi aleg, să am sentimentul ăla că l-am ales. Da. Și aici am un să porumbel vedem fantastic ce- de frumos, cu un pedigriu teribil. Pedigriul ăla e acolo. Este vorba de unul dintre cei mai buni reproducători de la pipa, Wonder Godegrij. Iar mama lui este Victory Wonder Queen. Provine din celebrii Crack 19, Godegrij, Victory Wonder, care este o fiică din Victory Best Kettle, celebru porumbel care la fel s-a vândut în Africa de Sud pentru $1.500.000, 550.000 de euro dacă nu greșesc. Da, da. Așa că... Și da, sunt niște porumbei teribili. Iar acest porumbel l-am achiziționat de la Pipa, pentru că este dintr-un co-breeding pe care Pipa l-are cu Leideman. Iar după ce am achiziționat acest porumbel, sunt foarte mulți demi-frați cu el și demi-surori care au câștigat pe columbodroame internaționale. Adică Da, în dar am același văzut că timp, e o lucrătură care se pretează sunt foarte pe buni. columbodroane. Iar aici avem alt porumbel tot dintr-o familie de... Acesta e original Leideman și a fost special pentru mine și tatăl meu, din niște porumbei pe care mi-am dorit foarte tare, din renumitul Cobalt și Crack 19. Și dacă ai să te uiți pe pedigree aici, la fel, Godegrij, care e de la frații Van den Brande, iar aceasta care este de la Wolfgang Roper, Dumnezeu să-l ierte, unul dintre marii crescători. Acești porumbei, cum să spun, au o vitalitate extraordinară, au un bagaj genetic la fel și au câștigat diferite concursuri din 15-20 de mii de porumbei, din 11.000, adică dacă te uiți în spate sunt rezultate fantastice. Crack 19 Gert Highland, Magnus Wolfgang Roppert, Elzahra Van de Brande, Arturo Leideman, adică sunt, cum să spun, se reunesc niște familii de porumbei într-unul singur. Forță! Acum așteptăm, anul ăsta pentru mine e foarte important pentru că, uite, de exemplu, astăzi, da? Chiar astăzi Robert mi-a spus, dom'le, am început ziua foarte bine, la satul mare avem primele 7 locuri în clasament. Este o plăcere, eu când vezi că puii dau rezultate, când vezi că vin, că și satul mare are o comunitate de crescători bună și se joacă Bună, tare de sigur că tot. Adică, cum să spun, nu sunt arogant, dar spun sincer că mi-e teamă, pentru că particip într-un concurs în care toată lumea vrea să te bată. Adică, și în afară de asta, chiar te poate bate, că mai lași și bătaie, că și bătaia e bună. Din bătăi se învață cel mai bine, nu numai Păi bine. acum dar ambiționa mai tare pe băieți. Dar știi cum e? Ca să ajungi un mare campion, trebuie să treci în toate etapele astea. 100%. Știi? Altfel nu se poate. Iarăși e o plăcere pentru mine când văd că cineva, chiar pentru mine e mai mare plăcerea când cineva câștigă cu porumbei de la noi, pentru că știi cum e? Câteodată spune, bă, ăla nu știe, degeaba i-ai dat sau alea. Nu e adevărat. Trebuie să... Când e un crescător bun și un porumbel bun, nu ai cum să nu ai rezultate. Gino Click, care pentru mine e la fel, un monstru în columbofilie și fratele meu în același timp, mi-a spus așa, băi, cu porumbei ăștia, dacă nu câștigi, înseamnă că ești tu slab ca om, ca crescător, n-ai cum, nu se poate. Și are dreptate. Ce ne-ai adus, domnul Robert, aici? Da. Uite, ăsta a fost un porumbel. Da. Ăsta a fost un porumbel pe care mi l-am dorit foarte mult. Când am văzut că ăsta este noul las KBDB Belgia și mi-am dorit foarte mult din perechea aceasta. Pentru că mai mi s-a spus, domne, în România sunt la ora actuală vreo 5 pui din Golden Eye Cannibal. Și am spus, foarte frumos și asta e foarte bine. Dar din perechea asta spun eu că nu, doar aici. Și asta este o femelă extraordinar de importantă. Nu șervețea. Da, nu-i nimic, că la zăpăcii Robert puțin. O fi cu noroc. Nu, n-are, întotdeauna ai cu noroc, niciodată nu e fără. Deci avem aici un fiu din Golden Eye Cannibal cu o super porumbiță Het Diamanje, originală Van den Brande. Și dacă te uiți la rezultatele părinților, sunt impresionante. Porumbei de viteză de data asta. Vorbim de porumbei de viteză. Ce pot să vă confirm
pentru că nu puteți să simțiți prin ecran, este că sunt porumbei de mare, mare forță. Mare forță. Este unul dintre favoriții mei și îți spun acum în premieră, am un sentiment foarte bun pentru Columbodromul de la Pataia, pentru că am trimis acolo niște porumbei extraordinare. Din Da. asta? Da. Într-o pereche senzațională. Am 24 de porumbei care anul ăsta am și vorba aceea, nu e aroganță. Sunt sigur că va fi o finală mare. Sunt sigur că Doamne va fi ajută. o finală mare. Care sunt cele mai importante succese de pe Columbodromele tale, dacă tot vorbim, până Robert și cu George ne mai aduc niște bijuterii? Păi am două țări, să spun așa, favorite, unde mi-a mers foarte bine întotdeauna. Vorbim de Thailanda și vorbim de Portugalia. Adică chiar de la primele participări, deci în Thailanda am avut și la Pattaya, am avut și la Thailand Master rezultate, de exemplu la Pattaya locul 4 as finală, în Thailanda am avut locul 1 as finală și Cupa Regelui și după care în Portugalia am avut într-un an, deci în 3 ani la rând, niște rezultate fantastice, atât cât la Columbodromul Golden Algarve Golden Race, care e cel mai renumit și părerea mea e un fel de Pattaya la nivel de Europa, adică cea mai mare participare și cele mai mari premii, și la Mira, care la fel îmi place foarte mult și e Columbodromul meu de suflet. Deci la Algarve Golden Race am avut la prima participare, eram acolo și cu domnul Ian Huymans și cu Nicolas și au sosit 5 porumbei la prima participare. S-au lăsat cum s-au lăsat, au intrat cum au intrat, am avut locul 5 în finală. Da? Dacă spun că s-a lăsat prima, o să spună lumea, domne, nu, așa a fost, a intrat a 5-a. După care în anul următor, la fel, am avut locul 17, tot așa a sosit un stol, au intrat. După aia, anul trecut, recent, da? Porumbița a venit prima, a intrat a 3-a. La Algarve Golden Race, da? La Mira am avut de la fiecare participare în primii 10. Într-un an mi se pare că ai fost și tu acolo când am luat locul 1, am avut locul 1, 4, 7, 9, 11, adică a fost o finală, parcă a fost făcută pentru mine. Anul trecut la fel am avut un loc foarte bun în finală, locul 5, tot așa, mai mulți porumbei sosiți odată, primul venit al meu a intrat al 5-lea, adică și am mai avut prin Africa de Sud locuri foarte bune și în finală și în semifinală și hotspot-uri unde am câștigat mașini și, adică Mișto. sunt mulțumit, dar anul ăsta sper să fie cel mai bun an, pentru că chiar simt că va fi un an foarte bun. Acum, Sorin, te-aș ruga să Asta e ca continuăm. Sora lui Kamikaze e la tine, nu? Sau e la aia? Ok. Să continuăm prezentarea bijuteriilor. Sunt foarte mulți porumbei aici. Vă invit, dacă aveți ocazia, să veniți și să vedeți, să o faceți. Aveți ce vedea. Eu l-am rugat pe Sorin să facă o selecție din porumbei care, să zic așa, lui îi plac poate mai mult și așa am ajuns să vedem porumbei pe care i-am văzut până acum și care o să-i vedem în continuare. Și acum, Sorin, o să te rog să ne spui ce ții în mână. Aici o am pe celebra și frumoasa Catiușa. Este o soră bună cu Kamikaze, celebra Kamikaze a domnului Hoekstra, porumbiță olimpică din supermasculul Blue Dream. Și spun supermascul pentru că a dat 3 porumbei olimpici. Da? La ora actuală în Olanda, cam domnul Hoekstra e numărul 1. Sunt foarte fericit că am reușit să achiziționez din acest porumbel. Am 7 fiice directe. 4 sunt frați surori cu celebra Kamikaze și ceilalți 3 sunt jumătate frați sau jumătate soră cu celebra Kamikaze, pentru că sunt reproduși din Blue Dream, din celebrul Blue Dream, cu cea mai bună femelă de la Tom Van Gaver. A fost un co-breeding la pipa, extraordinar. Și sunt foarte fericit că am apucat să cumpăr și eu din acești porumbei. Este porumbița mea de suflet
și sper ca la columbodroamele la care am trimis pui anul acesta să ne aducă bucuria și să ne aducă multe locuri fruntașe. Ia să vedem ce... Aici ai și pedigriul ei și uite, poți să citești câteva dintre rezultatele obținute, adică... Blue Dream? Da. 1 Boxmer din 5.000, 1 Vers din 4.900, cred. 1 Boxmer din 4.700, 1 Velo din 4.200, 1 Duiven 4.100, 1 Shimei 3.700, 1 Duiven 3.400, 1 Boxster din 3.400, 1 Lenic din 3.200, 1 Vert din 3.000, 1 Mark din 2.000, 1 Rost. Hai, lasă-mă, frate, în bani. Nu, dar vreau să spun, adică pe mine m-au impresionat porumbei. Incredibil. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 locuri, 1. Unii n-au într-o viață... Da, dar din ce număr de porumbei? Câte locuri de unul a făcut porumbelul ăsta? Și pe crescătorie e greu să fii de 14 ori primul. Da. Cred că sunteți de acord cu mine cu toți. E greu și pe propria crescătorie să ai un porumbel, să vină tot primul de 14 ori. Greu, foarte greu. Avion. Și exact cum îți spuneam... Și uite, pe Robert îți mai dă... Da. Blue Dream, tata lui Olympic Maria, tata lui Olympic Kamikaze. Deci, ăsta e pedigriul acestei porumbițe, care este la fel o bijuterie pentru mine. Este dintr-un co-breeding la Pipa. Deci tot Blue Dream, astea două sunt surori de tată. Sunt surori. Păi toate au toți 7 au același tată, celebrul Blue Dream. Numai că 4 dintre ele sunt scoase cu mama asta care este fică din Blue Beskitel cu Olympic Shakira și ceilalți sunt din celebra Finn Pair. Da. De la Tom Van Tom Gavre. Van Gavre, Da. Cea mai bună porumbiță, cea mai bună reproducătoare a lui Tom Van Gavre. Și acum vom vedea anul ăsta, sper ca rezultatele să fie cele pe care le așteptăm cu toți. Eu văd că are puișori. E murdară pe cioc, a dat mâncare la puiuți, e un pic slăbită. Mie îmi place mai tare asta. Gusturile nu se discută acum, nu? Da, nu, pentru... Îți dai seama că... Da, asta e ghiulea, excepțional. Vreau să citești un pic ce scrie aici la mama. Ultimul vândut din această pereche. Din această ca pereche, să fii, da. Adică Alo, e o chestie, știi? Săracul, că Deci, ultima porumbiță din celebra pereche. Da. Adică... Și, asta e cu baterie pe interior. Vezi? În afară de faptul că scrie că last one sold from the world famous Finn pair, the Finn pair is one of the best breeding pair in the world. This pair give winners all over the world in many different one of races. Și aici ne dă toate locurile și... Deci a fost ultima și de-aia sunt bucuros că sunt norocos. Am nimerit-o, da, sunt bucuros că am nimerit-o. Dragilor, încheiem aici episodul 2. Vom continua cu episodul 3 și bineînțeles că aștept părerile voastre în comentarii, opiniile voastre despre ce ați văzut și sfatul meu sincer este dacă treceți prin București, printr-un tunar propriu zis, da? Suburbia Bucureștiului, nu ratați această oportunitate, dacă aveți ocazia, dacă îl prindeți pe Sorin liber, să vedeți astfel de bijuterii, pentru că nu ai ocazia de prea multe ori în viață să vezi astfel de porumbei. Eu te felicit, dar mergem mai departe spre episodul 3. Țineți aproape și revenim cu un nou episod. Multe salutări tuturor!